Acatistul Sfintei Pelagia. Acatist de vindecare, eliberare, binecuvântare, curățare profundă, eliberare de trecut și vindecare sufletească. Acatistul Sfintei Pelagia este o rugăciune puternică de pocăință, curățare și transformare interioară. Prin acest acatist, sufletul se eliberează de poverile trecutului, de vinovăție și de legături nevăzute, primind în schimb pace, lumină, vindecare și binecuvântare. Fie ca această rugăciune să ajute la curățarea păcatelor și a energiilor negative din viața mea și a tuturor celor care ascultă acest acatist, la vindecarea rănilor emoționale și sufletești, la eliberarea de relații și atașamente toxice, la primirea harului, protecției și binecuvântării divine. Haideți să ne dăm voie să ascultăm cu credință și deschidere acest acatist, iar Dumnezeu, prin mijlocirea Sfintei Pelagia, să lucreze atât în viața mea, cât și a copiilor mei, cât și a voastră, a tuturor celor ce ascultați acest acatist. Să fie lumină, protecție și vindecare. Fie ca acest acatist să aducă curățări, să aducă curățarea păcatelor trecutului, mai ales cele legate de relații, de sexualitate, de greșeli asumate sau neasumate. Să dizolve rușinea, vinovăția și autocondamnarea, să curețe legături karmice și energetice cu persoanele din trecut, să îndepărteze influențele negative, ispite și atașamentele nesănătoase. Fie ca acest acatist să aducă vindecări în noi, în calea noastră, în drumul nostru, în viața noastră, să vindece inima rănită în iubire, să aducă pace interioară și acceptare de sine, să vindece relația cu propriul corp și cu feminitatea noastră și să lucreze profund pe iertare, atât față de noi înșine, cât și față de alții. Fie ca acest acatist să ne elibereze de tipare repetitive în relații, de suferință, de trădare, de dependență. Să elibereze dorințele sau impulsurile care ne trag în jos, să rupă lanțurile spirituale din trecut, să ne scoată din stările de confuzie și rătăcire. Fie ca acest acatist să ne aducă daruri binecuvântate, darul pocăinței adevărate, nu din frică, ci din iubire. Să ne aducă claritate în alegeri și discernământ. Să ne aducă puterea de a o lua de la capăt, curați. Să ne dea sens spiritual mai profund în viață. Fie ca acest acatist să aducă binecuvântări de lumină în suflet și apropiere de Dumnezeu, protecție în fața ispitelor, curățarea destinului și a drumului meu și al fiecăruia dintre noi, binecuvântarea asupra relațiilor noastre și asupra copiilor noștri. Fie ca acest acatist să lucreze pe eliberarea de trecut, pe vindecarea relației cu energia masculină și să curețe blocajele emoționale și financiare, pentru că multe vin din vinovăție sau din răni vechi adânci. Doamne Dumnezeule, atot-țiitor, luminează-mi inima și mintea, ca să citesc și să ascult cu credință și smerenie acest acatist al Sfintei Pelagia. Ajută-mă să simt prezența Ta divină și să primesc cu bucurie vindecarea, curățarea, eliberarea, darurile, binecuvântările și harul pe care ni-l dăruiești prin Sfinții Tăi. Ocrotește-mă pe mine și pe cei dragi mie și pe toți cei care ascultă acest acatist și dă-ne putere să ne smerim sufletele și să ne apropiem de Tine. Doamne Dumnezeul meu, vin înaintea Ta cu sufletul deschis, cu tot trecutul meu, cu toate rănile, greșelile și poverile mele. Te rog, prin mijlocirea Sfintei Pelagia, primește această rugăciune ca pe o curățare și o întoarcere sinceră către Tine. Curăță-mă, Doamne, de toată vina, de rușine, de durere și de legăturile nevăzute care mă țin blocată. Spală-mi sufletul și trupul în lumina Ta și redă-mi pacea inimii.
Binecuvântează și pe copiii mei și acopere-i cu harul tău și păzește-i de tot răul văzut și nevăzut și curăță orice povară moștenită sau nevăzută. Fă din noi o familie luminată, protejată și călăuzită de tine. Doamne, dă-mi puterea să mă schimb, să mă iert și să pășesc pe un drum curat, cu credință și iubire. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, mă rog, cer și îți mulțumesc. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate ceresc, Mângâietorule, Duhul adevărului, care pretutindene ești și pe toate le împlinești, vistierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește, bunule, sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Pentru rugăciunile Preasfintei Născătoare de Dumnezeu și ale Sfinților Părinților noștri și ale tuturor Sfinților Tăi, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Amin. Acatistul Sfintei Cuvioase Pelagia din Antiohia. Întru tine, Maică, cu o sârdie s-a mântuit cel după chip, că luând crucea, ai urmat lui Hristos și lucrând, ai învățat să nu se uite la trup, căci este trecător, ci să poarte grijă de suflet, de lucrul cel nemuritor. Pentru aceasta și cu îngerii împreună se bucură cuvioasă Maică Pelagia, Duhul tău. Cele alese din marea învolburată a lumii, spre slujirea lui Hristos, cele ce s-a depărtat de lume, luând port bărbătesc în pustia Eleonului, acesteia, cu glas de laudă, să-i aducem cântare. Bucură-te, Sfântă Cuvioasă Pelagia, a pustiului adâncă rugătoare. Cu totul despărțindu-te de lume, ai pusnicit, Maică, în muntele Eleonului, umblând pe urmele mirelui tău și ai tăiat ispitele și patimile trupului cu sabia nevoințelor, pentru care, cinstind pomenirea ta-ți cântăm. Bucură-te, Maică, de Duh Sfânt purtătoare! Bucură-te că ai crescut spre Hristos ca floarea spre soare! Bucură-te că în port bărbătesc la locurile sfinte ai plecat! Bucură-te căci în chip pocăinței nouă te-ai arătat! Bucură-te că peștera ta mormânt și înviere ți-a fost! Bucură-te că în întunericul ei l-ai găsit pe Hristos! Bucură-te că de trup nicicum nu te-ai îngrijit! Bucură-te că în aspre nevoințe mult ai pătimit! Bucură-te că ai încălzit pietrele cu lacrimile tale! Bucură-te că ele au odrăslit spre Hristos a ta cale! Bucură-te, Sfântă Cuvioasă Pelagia, a pustiului adâncă rugătoare! Venind episcopul Non în Antiohia și văzându-te ce râvnă aveai de a te împodobi ca să placi ochilor vremelnici, a plâns cu mare glas soarta ta și a rostit cuvânt de folos tuturor, că să se sârguiască tot creștinul, să placă ochilor nepieitori și a tot văzători ai Domnului căruia să-i cântăm cu umilință, Aliluia! Nu a covârșit în întunericul lumina, căci unde s-a înmulțit păcatul, acolo a prisosit harul, precum zice apostolul. De aceea, Cuvioasă Pelagia, din porumbiță întinată, ai devenit pasăre albă ca zăpada, înălțându-te în văzduh, precum mai înainte te-a visat
fericitul episcop Non. Pentru acestea, dând slavă lui Dumnezeu, grăim. Bucură-te că episcopul Non pentru tine cu multe lacrimi s-a rugat. Bucură-te că în vis, ca porumbiță întinată te-ai arătat. Bucură-te că episcopul Non, în porumbița albă ca zăpada te-a preschimbat. Bucură-te că spre ceruri, înălțându-te, nu te-ai mai oprit. Bucură-te că a doua zi la biserica Sfântului Iulian ai venit. Bucură-te că pentru sârguințele tale Sfântul Botez de grab ai primit. Bucură-te că râvna și smerenia ta pe toți i-a uimit. Bucură-te că diaconiță Romana te-a primit ca fiică duhovnicească. Bucură-te că atunci s-a aprins dorul tău spre viața monahicească. Bucură-te că în curând vieții de sihastru un port bărbătesc te-ai făcut următoare. Bucură-te că, deși erai frumoasă la vedere, frumusețea ta sufletească s-a dovedit a fi mai mare. Bucură-te, Sfântă Cuvioasă Pelagia, a pustiului adâncă rugătoare. Nebănuite sunt căile și judecățile Domnului, așa cum neștiută de oameni a fost viața cuvioasă, căci, aflând mărgăritarul cel de mult preț, toate le-ai socotit ca nimic și ai alergat spre el, înălțându-te cu rugăciunea ca ciocârlia spre soare, neîncetat cântând Aleluia. Părăsind viața păcătoasă, ai lăsat calea cea largă spre cea strâmtă, grăbindu-te, nevoindu-te, ai alergat în locuri numai de tine știute, spre a ne arăta tuturor calea pocăinței, pentru care te fericim, cântându-ți așa. Bucură-te că sufletul tău l-a dorit pe Hristos, mirele cel adevărat. Bucură-te că episcopul Non calea dreptei credințe ți-a arătat. Bucură-te că voind numai decât a te schimba, ajutorul lui ai dorit. Bucură-te că, socotindu-te nevrednică de a veni la dânsul, o scrisoare de la tine a primit. Bucură-te că pentru dorința ta cea arzătoare de a te schimba, ai fost grabnic botezată. Bucură-te că la 8 zile de la botez, lumii, pentru totdeauna te-ai făcut uitată. Bucură-te că avuția ta la săraci o ai împărățit. Bucură-te că, fiind încă în lume, pe diavol cu semnul crucii l-ai gonit. Bucură-te că în ispitele cele de multe feluri ne ești ajutătoare. Bucură-te, Sfântă Cuvioasă Pelagia, a pustiului adâncă rugătoare. Doamne, să nu pierzi zidirea Maicilor tale, să nu slujească diavolilor niște frumuseți ca acestea, s-a rugat fericitul episcop Non pentru tine. Iar Dumnezeu, care pururea asculta rugăciunea spre bine a celor ce fac voia sa, a făcut să se mărească prin tine numele Lui cel Sfânt, căruia îi cântăm Aleluia. Văzutu-te fericitul episcop Non, trecând prin fața bisericii Sfântului Iulian cu alaiul tău și aprinzându-se de dor pentru Hristos a strigat: câte ceasuri a zăbovit acea femeie în cămara sa împodobindu-se pentru vremelnicii ei curtezani. Iar noi, având în ceruri pe mirele cel fără de moarte, nu ne silim să ne împodobim sufletul ca să arate plăcut în fața ochilor lui Dumnezeu. Iar tu, fericito, urmând îndemnului, te-ai sârguit a place atunci mirelui celui nepieritor, pentru că auzi de la noi unele ca acestea. Bucură-te că râvna cea pierzătoare ai transformat-o în râvna mântuitoare. Bucură-te că împodobirea trupului cea trecătoare ai prefăcut-o în împodobirea sufletului cea nepieritoare. Bucură-te că ochii sufletului atunci ți s-au deschis prima dată. Bucură-te că atunci conștiința ți-a fost deșteptată. Bucură-te că ai întors spatele slujirii la idoli și la deșertăciunile vieții trecătoare. Bucură-te că prin baia botezului sufletul tău a primit hrana țesută din lumina cea nepieritoare. Bucură-te, ceea ce ne înveți prin pocăință a sufletului dobândire. Bucură-te, privighetoare, ce cântă despre a firii celei căzute izbăvire. Bucură-te că a vieții monahicești cale ți-ai ales. Bucură-te că, luând jugul pe calea cea strâmtă, ai mers. Bucură-te a rugăciunii neîncetate lucrătoare. Bucură-te, Sfântă Cuvioasă Pelagia, a pustiului adâncă rugătoare. Dorind să-ți petreci restul vieții aproape de mirele tău Hristos,
Cuvioasă Maică Pelagia, a 8-a zi de la botez, ai lepădat cămașa cea albă a celor botezați și ai luat haina aspră de păr și, punând-o deasupra, o haină veche a fericitului episcop Non, ai părăsit lumea pentru a-L dobândi pe Hristos, căruia îi cântai Aliluia. Mers-ai pe muntele Mântuitorului și, lăcaș al nevoinței și al rugăciunii, ai ales pustia Eleonului, unde și Domnul des mergea și se ruga. Iar noi, urmărindu-te cu sufletul, strigăm așa: bucură-te că te-ai răstignit lumii, veștejându-ți frumusețea trupului. Bucură-te că mai frumoasă ți-a fost podoaba sufletului. Bucură-te, noian de isprăv dumnezeiești, în pustie răsărit. Bucură-te, bob de tămâie, cu bun miros pe jăraticul nevoințelor topit. Bucură-te, aur curat lămurit în cuptorul înfrânării. Bucură-te că rugăciunea ți-a fost curată ca azurul zării. Bucură-te, pildă sihaștrilor și îndreptarea păcătoșilor. Bucură-te că sporirea ta duhovnicească s-a făcut grabnic cunoscută tuturor. Bucură-te că din rugi și lacrimi ți-ai țesut scara până la ale cerului hotare. Bucură-te, Sfântă Cuvioasă Pelagia, a pustiului adâncă rugătoare. Vrând Iacov, diaconul fericitului episcop Non, a se închina la sfintele locuri, după ani de la plecarea ta cuvioasă, a fost trimis de înainte văzătorul său episcop să-l caute și pe monahul Pelagie și să ia binecuvântare de la acesta. Iar el a mers cântând lui Dumnezeu cel minunat într-o sfinții săi, ascuns, Aliluia. Aflat achilia ta cuvioasă, Iacov cel trimis, dar chiar de a putut vorbi cu tine, taina nu ți-a aflat-o, căci înfrânările peste măsura o filiseră floarea frumuseții tale. Iar noi, lăudând râvna ta cea bună, ți grăim. Bucură-te că taina de a fi parte femeiască în port bărbătesc, numai după moartea ta s-a aflat. Bucură-te că Iacov, venind a doua oară la a ta chilie, ți-a găsit trupul pe podea culcat. Bucură-te că vestea morții tale, ca flacăra, s-a împrăștiat. Bucură-te că mulțimea de călugări ce te iubeau la chilia ta au alergat. Bucură-te căci cu multe lacrimi trupul de îngropare ți l-au pregătit. Bucură-te că mare le-a fost uimirea când faptul că erai parte femeiască au descoperit. Bucură-te că Dumnezeu prin acestea te-a preamărit. Bucură-te că sfintele tale moaște în chilia ta cea din stâncă au primit îngropare. Bucură-te, Sfântă Cuvioasă Pelagia, a pustiului adâncă rugătoare. Cu adevărat asemenea îngerilor te-ai învrednicit a fi, fericită Maica pustiului, căci văzându-te pentru ultima oară în viață, Iacov, diaconul episcopului Non, mult s-a folosit de întâlnirea cu tine și din slavă lui Dumnezeu, care îndumnezeiește omul prin har, a strigat Aliluia. Fiind dinainte înștiințată că sfârșitul îți este aproape și primind să vezi pe diaconul Iacov, cel ce venea din partea episcopul Non, te-ai bucurat, Maică, și l-ai rugat să se roage pentru tine. Iar noi, luând aminte la smerenia ta, ți grăim. Bucură-te că diaconul Iacov, de vederea ta, mult s-a folosit. Bucură-te că umblând el în multe mănăstiri spre sporirea duhovnicească a pusnicului Pelagie a auzit. Bucură-te că în viață nimeni nu s-a priceput a afla taina portului tău în haine bărbătești. Bucură-te că la moartea ta nimeni nu a putut ascunde adevărul firii tale femeiești. Bucură-te că la sfârșitul vieții ai primit veste de la cel ce ți-a început viața în Hristos. Bucură-te că în alta ta trăire multor monahi le-a fost de folos. Bucură-te că peștera mică, locaș al slavei la moarte, s-a arătat. Bucură-te că mulți călugări și credincioși la moaștele tale atunci s-au închinat. Bucură-te că peste veacuri mica peșteră ia vieții tale tainică mărturisitoare. Bucură-te, Sfântă Cuvioasă Pelagia, a pustiului adâncă rugătoare. Cine va putea spune ispitele și înfricoșările pătimite de tine din cauza demonilor, de înfiorările sufletului, de tresăltările trupului, lacrimile, o cuvioasă Maica pustiei, singur Dumnezeu,
Cel ce te-a chemat la această viață îți știe suspinele negrăite căruia te-ai învoit a-i cânta Aliluia. Prin viața pustnicească ți-ai luminat haina sufletului, gătind-o de nuntă, spălând-o cu lacrimile pocăinței și împodobind-o cu postul, cu privegheri și cu rugăciuni, prin care te-ai sârguit ai place mirelui tău ceresc. Iar noi, văzând schimbarea ta de la trăirea în păcala înaltă și duhovnicească viețuire, nădăjduim în mântuirea noastră zicând: bucură-te că pe omul cel vechi, prin multă nevoință l-ai biruit. Bucură-te, povățuitoarea tăcută a pocăinței prin suspinul negrăit. Bucură-te că în liniștea pustiei lacrimile tale au strigat către Hristos. Bucură-te că în întunericul peșterii ele au strălucit ca diamantul de luminos. Bucură-te, ceea ce cu mici diamante ai răscumpărat sufletul tău. Bucură-te, ceea ce sufletul și trupul ți le-ai făcut locaș al lui Dumnezeu. Bucură-te, floare rară, răsărit în pustia neprietenoasă. Bucură-te că strâmtoarea și sărăcia au fost a ta casă. Bucură-te că la bogații nepieritoare te-ai mutat. Bucură-te că acum locașul tău este pururi luminat. Bucură-te, înger în trup, care prin rugăciuni a învățat să zboare. Bucură-te, sfântă cuvioasă Pelagia, a pustiului adâncă rugătoare. Nu te înspăimânta de ispitele vieții pusnicești, ci acoperindu-te cu rugăciunea ca și cu o haină, te întăreai pururea cu numele lui Hristos, căruia și noi, închinându-ne, îi strigăm Aliluia. Adânc a fost credința ta, Maica pustiei, căci, chiar de a încercat vrăjmașul diavol prin multe feluri de ispitiri să te întoarcă din hotărârea cea mântuitoare, râvna ta s-a arătat biruitoare. Pentru aceasta, aprinzându-ne de dorința mântuirii, îți cântăm: bucură-te, cea adâncă în credință, dragoste și pocăință. Bucură-te, cea din adâncul fără de legilor și marea păcatelor, cum tu însăți te numeai a ieșit. Bucură-te căci episcopul Non, văzându-ți lacrimile izvorâte din adâncul sufletului, Sfântului Botez te-a învrednicit. Bucură-te că însuși numele tău se tâlcuiește cea adâncă. Bucură-te că din dragostea de Hristos a apărut în tine ca apa din stâncă. Bucură-te că adâncul fără de legilor, pisc al sfințeniei ai devenit. Bucură-te că din adâncul peșterii tale, cu rugăciunea până la cer te-ai suit. Bucură-te, cea adâncă a împărăției celei de sus căutătoare. Bucură-te că după ce ai găsit-o, ne ești și nouă călăuzitoare. Bucură-te, liniște adâncă cu sălaș în inimă rugătoare. Bucură-te, sfântă cuvioasă Pelagia, a pustiului adâncă rugătoare. Tainic este locul unde stânca zămisli chelia ta, sfântă, în muntele unde Domnul mergea des să se roage. Mergând pe urmele lui, ai căzut cu fața la pământ ca oarecând mirele tău, căruia îi strigai cu lacrimi Aliluia. Multe veacuri au trecut de la adormirea ta, sfântă Maica pustiei, dar peștera ta aduce și acum mărturie tecută a existenței tale, pentru care, preamărind pe Hristos, îți grăim. Bucură-te că micuța încăpere, lăcaș al zdrobirii și răscumpărării ți-a fost. Bucură-te căci în întunericul ei lumina ți-a fost Hristos. Bucură-te că sufletul tău în întunecime s-a luminat. Bucură-te că în spațiul îngust, cale lungă de străbătut ai aflat. Bucură-te că peștera ta ușă nu a avut. Bucură-te că intrând în ea, rânduială zăvorâților ai ținut. Bucură-te, pusnica, ce pe Hristos de vie în mormânt ai intrat. Bucură-te, sfânta, care cu Hristos după moarte în împărăție te veselești neîncetat. Bucură-te căci la nevoințe de nebănuit te-ai supus. Bucură-te căci zidindu-ți intrarea chiliei, ți-ai construit și calea cea de sus. Bucură-te a monahilor și pusnicilor ocrotitoare. Bucură-te a păcătoșilor ce se pocăiesc, caldă ajutătoare. Bucură-te, sfântă cuvioasă Pelagia, a pustiului adâncă rugătoare.
Toate cetele îngerești s-au bucurat de viețuirea ta sfântă, căci, trăind tu, ca una fără de trup și firea omenească înfrângând cu nevoința, cu adevărat îngerilor te-ai adăugat, încă din viața pe când cântai împreună cu ei lui Dumnezeu, Aleluia! Neînsemnate au devenit pentru tine, Maică, avuțiile cele multe pe care le aveai, frumusețea și bunul trai, căci toate, de grabă, le-ai lepădat și alergând ai cumpărat țarina, unde era îngropată comoara cea de mare preț, pe care și noi, nădăjduind să o dobândim, îți cântăm. Bucură-te că talanții cu dobândă ei înmulțit. Bucură-te, locaș al Domnului cu totul sfințit. Bucură-te, slugă bună, căreia multe acum i s-au dat. Bucură-te, căci priveghind în tot ceasul pe stăpânul l-ai așteptat. Bucură-te, drahma cea pierdută din visteria cea de sus. Bucură-te, căci găsirea drahmei multă bucurie în ceruri a adus. Bucură-te, oaia rătăcită pe care Domnul prin lume a căutat-o. Bucură-te, că după ce te-a găsit, pe umerii lui, în împărăția cerurilor te-a purtat. Bucură-te că împărăția este a bobului de grâu ce moare. Bucură-te, sfântă cuvioasă Pelagia, a pustiului adâncă rugătoare. Lumina stăruitoare în pustie te-ai arătat, sfântă Pelagia, căci ai purtat biruitoare zădufuri ale zilei și, zdrobindu-ți trupul cel vremelnic cu nevoințe peste măsură, te-ai sălășluit acum în tărâmul ce nu are nevoie de soare, căci Domnul însuși luminează, căruia cu îngerii cântai neîncetat, Aliluia. N-a rămas lumina ascunsă sub obroc, ci prin voia Domnului a fost pusă în sfeșnic să lumineze tuturor, că toți să vadă rodul pocăinței și să fericească pe ceea ce pentru Hristos a ars, ca o făclie cu foc de sus. Iar noi, căutând spre tainica flacără cea din sufletul nostru, zgrăim. Bucură-te că în pustie glasul celui ce striga, pocăiți-vă, l-ai auzit. Bucură-te că, deși de oameni Scriptura n-ai fost învățată, de la calea cea dreaptă nu te-ai rătăcit. Bucură-te că viețuirea cea călugărească ți-a fost viață îngerească. Bucură-te că din patria îngerească ajuți pe cei din viața monahicească. Bucură-te, ceea ce cu intime ai găsit drumul pe care mulți doar îl pipăim. Bucură-te, ceea ce zburând te-ai întărâtat pe când mulți și a merge ne poticnim. Bucură-te că mâinile la rugăciune când le ridicai simțeai cerul în vârful degetelor. Bucură-te că cerurile la venirea ta și-au deschis porțile lor. Bucură-te, fluture, de nimeni învățat să zboare. Bucură-te, pom de mai, de nimeni învățat să dea floare. Bucură-te că Domnul ți-a fost singurul învățător. Bucură-te că în fața ta Scripturile și-au arătat singure tâlcuirea lor. Bucură-te a inimii spre sihăstrie tainică chemare. Bucură-te, sfântă cuvioasă Pelagia, a pustiului adâncă rugătoare. O sfântă cuvioasă Pelagia, ceea ce din adâncul fără de legii, chip al pocăinței și al sfințeniei nouă te-ai arătat. Sfântă ce te-ai născut a doua oară prin lacrimi și rugăciuni din pântecele cel de piatră al chiliei tale, arată-ne nou, tuturor, calea cea de sus. Roagă-te la cel pe care l-ai aflat să fie milostiv nouă, că prin nemăsurata mila sa să ne învrednicim a afla și noi veșnicile bunătăți, ca dinpreună cu tine, cu toți îngerii și cu toți sfinții să-i cântăm neîncetat Aleluia. O sfântă cuvioasă Pelagia, ceea ce din adâncul fără de legii, chip al pocăinței și al sfințeniei nouă te-ai arătat. Sfântă ce te-ai născut a doua oară prin lacrimi și rugăciuni din pântecele cel de piatră al chiliei tale, arată-ne și nouă tuturor calea cea de sus. Roagă-te la cel pe care l-ai aflat să fie milostiv nouă, că prin nemăsurata mila sa să ne învrednicim a afla veșnicele bunătăți, ca dinpreună cu tine și cu toți îngerii și cu toți sfinții să-i cântăm neîncetat Aleluia. O sfântă cuvioasă Pelagia, ceea ce din adâncul fără de legii, chip al pocăinței și al sfințeniei nouă te-a arătat.
Sfântă, te-ai născut a doua oară prin lacrimi și rugăciuni din pântecele cel de piatră al chiliei tale. Arată-ne și nouă tuturor calea cea de sus. Roagă-te la cel pe care l-ai aflat să fie milostiv nouă, ca prin nemăsurată mila sa să ne învrednicim și noi a afla veșnicele bunătăți, ca dinpreună cu tine și cu toți îngerii și cu toți sfinții să-i cântăm neîncetat. Aliluia! Cu totul despărțindu-te de lume, ai pusnicit Maică în muntele Eleonului, umblând pe urmele mirelui tău, și ai tăiat ispitele și patimile trupului cu sabia nevoințelor, pentru care, cinstind pomenirea ta-ți cântăm. Bucură-te, Maică de Duh Sfânt purtătoare! Bucură-te că ai crescut spre Hristos ca floarea spre soare! Bucură-te că în port bărbătesc la locurile sfinte ai plecat! Bucură-te căci în chip pocăinței nouă te-ai arătat! Bucură-te că peștera ta, mormânt și înviere ți-a fost! Bucură-te că în întunericul ei l-ai găsit pe Hristos! Bucură-te că de trup nicicum nu te-ai îngrijit! Bucură-te că naspre nevoințe mult ai pătimit! Bucură-te că ai încălzit pietrele cu lacrimile tale! Bucură-te că ele au odrăslit spre Hristos a ta cale! Bucură-te, Sfântă Cuvioasă Pelagia, a pustiului adâncă rugătoare! Cele alese din marea învolburată a lumii, spre slujirea lui Hristos, celei ce s-a depărtat de lume, luând port bărbătesc în pustia Eleonului, acesteia cu glas de laudă să-i aducem cântare. Bucură-te, Sfântă Cuvioasă Pelagia, a pustiului adâncă rugătoare! Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi păcătoșii. Amin. Rugăciune către Sfânta Pelagia, către Sfânta Maria Egipteanca, către Sfânta Maria Magdalena și către Sfânta Taisia pentru izbăvirea din patima desfrânării. Sfintelor Maria Magdalena, Maria Egipteanca, Pelagia și Taisia, care din patima desfrânării și din rușinea lumii v-ați ridicat la părtășia cu Dumnezeu și la prea înalte și greu de cuprins măsuri duhovnicești, cu grăbire, ajutați-ne și pe noi, cei care ne-am încurcat în patimi trupești, grele și urâte. Mărturisim cu umilință noi, păcătoșii, că de prea multe ori am făcut din trupul nostru, care este templu al Duhului Sfânt, locaș al stricăciunii și prilej de pierzare pentru noi și pentru aproapele. De aceea, vouă, care v-ați ridicat din mocir la păcatului, vă cerem ajutorul pentru noi, toți cei care ascultăm acest acatist. O Sfintelor femei, cele ce ne-ați învățat că nu putem sta împotriva Duhului desfrânării fără păzirea simțurilor, suntem pricine de pângărire și am tras și pe ceilalți în păcat, înmulțind răutatea. Robii ai plăcerilor din paharul acestor urăciuni fără de oprire am băut, până la primejdia pieirii sufletești și trupești. Din această rea și grea robie, Sfintelor Maria Magdalena, Maria Egipteanca, Pelagia și Taisia, ajutați-ne să ne ridicăm, atât noi, cât și cei căzuți în acest mare păcat care se săvârșește în trup. Ca unele care ați fost răscumpărate de Hristos și vieții duhovnicești redate, dați-ne și nouă prilej și ajutor de a birui acest păcat și prea rău obicei. Ajutați-ne să punem început al pocăinței și ajutați-ne să punem noi și toți cei care au alunecat în desfrânare, spuneți-vă numele, cu toții să punem început bun pentru o viață nouă și curată în Hristos. Ajutați-ne să prindem curaj, Sfintelor Cuvioase, văzând măsurile la care v-ați ridicat prin pocăință, nevoință și dragoste pentru Dumnezeu. Acestea să le răvnim și noi, insuflați-ne. Acestea să ne fie pâine, apă, câștig și temelia a noului început, ca și noi împreună cu voi să moștenim împărăția lui Dumnezeu. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu și Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi. Amin.
Slavă ție, Doamne, pentru darul Sfintei Pelagia, pentru rugăciunile și mijlocirea ei înaintea tronului Tău. Doamne, primește mulțumirea și smerenia noastră și curăță-ne sufletele, vindecă-ne rănile și întărește-ne în credință. Fie ca harul Tău să ne însoțească în fiecare zi și să ne lumineze calea spre mântuire. Doamne Iisuse Hristoase, îți mulțumesc pentru această rugăciune și pentru tot ceea ce primesc prin acest acatist și pentru lucrarea Ta în viața mea. Pentru rugăciunile Sfintei Pelagia, te rog, Doamne, rupe și dezleagă acum toate legăturile din trecutul meu, cunoscute și necunoscute, și eliberează-mă de orice jurământ, de orice atașament, de orice păcat sau energie care nu este de la Tine. Și curăță, Doamne, toate relațiile mele și vindecă rădăcina durerilor mele. Iartă-mă, Doamne, pentru toate câte am greșit și învață-mă să mă iert și eu. Umple, Doamne, golurile din sufletul meu cu iubirea Ta divină și pune lumină acolo unde a fost întuneric. Binecuvintează viața mea, pașii mei, casa mea și pe copiii mei și pe toți cei care ascultă acest acatist și așează peste noi pace, protecție și belșug curat și tot ce este mai bun spre folosul, trebuința și beneficiul nostru cel mai înalt al fiecăruia dintre noi în cer și pe pământ. Și de azi înainte, Doamne, ajută-mă să mă aleg pe mine în lumină, în adevăr și în iubire alături de Tine. Amin. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, mă rog, cer și mulțumesc. Amin. Doamne, ajută-ne! Fie ca acest acatist și aceste rugăciuni să fie spre folosul, trebuința și beneficiul cel mai înalt al fiecăruia dintre noi în cer și pe pământ. Amin. Așa să ne ajute Dumnezeu sau mai bine de atât. Amin. Mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc!